Copilași din toată lumea, știți voi cum se roagă mama pentru voi în orice seară? Nu știți? Sigur? N-ați luat seama când cu ochii plini de lacrimi la icoana Maicii Sfinte își șoptește în blânde șoapte rugăciunea ei fierbinte? Uite așa grăiește dânsa: Maică Sfântă prea curată, vezi ce frumos dorm dânsii? Ei îmi sunt averea toată, pentru ei din greu mă zbucium, pentru ei trăiesc în lume și îndur atât noianul de dureri fără de nume. I-am culcat și acum spre tine vin ca ei să nu mă vază. Și te rog, Măicuță Sfântă, să cobori o blândă rază, raza bunătății tale, pe frumoasele lor plete, ca să n-aibă vise rele și nici ploapele muiete. Și le adu în suflet raiul liniștit al vieții tale și mi-i fă ca în zor de ziua, când o fi ca să se scoale, să-i văd blânzi, cu minți și veseli, îndreptând spre mine pașii, cum îi îndreaptă către tine, colo-n cer, sus, îngerașii.